ca mea nouă. Să bem acum. Hai, salut și bună dimineața, bunicii mei! Astăzi o să plecăm la Moeciu. Plecăm la Moeciu în familie, dar fără bebe. L-am lăsat cu bunii pentru că e prea mic și o să stăm câteva zile pe acolo și n-aveam cum să-l luăm, să-l chinuim. Momentan suntem la București, la nașii noștri. Azi noapte n-am mai filmat când am plecat din Buzău pentru că era destul de târziu, întuneric și nu prea se vedea. Așa că hai să facem o plimbare frumoasă și să vedem ce lucruri interesante găsim pe drum. Și acolo ne vedem după drum. Vezi că te-ai murdărit aici. E un pic cam prăfuit, dar merge. Nu te vezi pe aici, iubita mea. Zâmbește la oameni. Ce-o faci, fată? Cioacă, cioacă. Da, e bine. Ia uite zăpadă. Să facem o poză? Și dreaptă, eventual. Da, mai stai puțin. Mamă, ce tare e, ce mișto să vede. Dar faci și tu un print screen în filmarea lui. Mamă, ce mișto. Ce mișto e pe aici. Hai că filmez cu 7 telefoane. Nu-i gata. Nu-i gata, e bine. Nu-i gata. Mamă, că ai început altele, ce n-ai bani? Ce mișto e pe aici. Când vreți să mergeți cu nevasta la munte, mergeți cu nevasta altuia, e mai bine. Și am ajuns. Nu. Asta e? Asta este. Băgăm și noi să tragem în față, să dăm bagaj. Băi, dar e frumos tare rău. Băi, E frumos rău. Sau stai așa, să o duc în sus. Băi, deci am ajuns la vila aici și e atât de frumoasă. Locul e atât de superb și ce priveliște minunată, o să vă arăt imediat. Și cât de mare este vila, deci sunt niște camere imense cu baie în ele, living-ul e unul enorm, pe care peste 100 de metri pătrați, bucătărie, tot ce vreți, păcat că nu este zăpadă. Cam asta e singura problemă, dar e demențial aici, e demențial. Haideți să vă arăt ce avem în curte și cum arată vila, pe interior și pe exterior. Băi, deci locul ăsta e demențial, uitați ce priveliște. Păcat că nu-i zăpada, ne un pic aseară, dar
S-a așezat puțin, dar s-a topit, din păcate. Dar uitați ce priveliște și ce frumos este aici, la această vilă. Uitați cât de frumos e. Și cât de mare este, e imensă. E prima vilă pe care o văd și la care merg. Și e atât de mare, atât de mare. Aici avem parcarea. Uitați cât de frumoasă este. Și în spate cu muntele. Avem și o trambulină. Acolo în spate avem foișor cu grătar. Fel și fel de chestii de stat. Baldachine. Băncuțe. Uitați cât de frumos este. Opa, așa. Brazi, în spate acolo mai e o pensiune, iar pe aici este intrarea. Aici este înăuntru, pe aici am intrat, aici living-ul acela imens, o toaletă de serviciu, pe aici urcăm la etaj. Vorbim un pic mai încet, că... Mai doarme în lume și să nu-i trezim. Haideți să vă arăt și camera. Deci camera e nebunie. Aici este baia. Baia e destul de mare. Deci o cabină de duș. Tot ce vreți. Vă pup. Iar dormitorul. Dormitorul e extraordinar de mare. Dar view-ul ăsta de la balcon nu se compară. Ia uitați cât de frumos să-ți bei cafeluța dimineața. E frumos aici să vii și iarna, dar și vara. E superb. Este superb. Bun, haideți să mai vedem. Și restul de vilă. Aici pe palier sunt 5 camere, 6 de fapt cu asta de aici. Mai este încă un etaj unde mai sunt încă 4-5 camere. Nu mergem acolo că mai este lume și să nu deranjăm cu filmatul. Da, cam asta este turul vilei. Este o vilă super frumoasă, super mare, cum v-am spus. Ca și probleme, nu am întâmpinat absolut nicio problemă, are de toate. E foarte spațioasă, în cap undeva la 20, dacă nu 20 și un pic de persoane. Are dormitoare și cu 4 paturi, mult mai mari decât cele normale. Ce să vă mai spun? O singură chestie este că aseară s-a cam luat curentul timp de vreo oră continuu. Dar nu numai la noi, ci în toată valea. Nu știu care a fost problema, probabil și din cauza vântului, că a bătut destul de tare vântul, am primit și raw alert. Să vedem și în seara asta dacă o să se mai ia curentul. În rest, e super tare, călduroasă, foarte călduroasă, deci puteți să mergeți și cu copilași mici fără probleme. Da, pensiunea se numește pensiunea AMI, are 3 margarete. O căutați, o găsiți pe site-uri, pe Booking, pe unde mai este băgată. Vedeți și poze acolo, recenzii, e tot ok. Cam atât pentru azi, așa că nu uitați să dați subscribe, să aprindeți clopoțelul pentru alte video interesante și frumoase, dar și amuzante. Și lăsați-mi în comentarii pe unde ați mai fost, ce pensiuni v-a mai plăcut, poate să le încercăm. Urmează un an plin de excursii, plin de vacanțe, și cu bebe, dar și fără. Momentan este micuț și
nu înțelege nimic și nu prea am vrea să-l chinuim așa tare. Deci rămâne să ne vedem pe data viitoare. Așa că vă pup, aveți grijă. Bye!